Salut, eu sunt Alex și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face un episod din mapa noastră de hardcore în care ne apucăm de casă. Și chiar ne apucăm de casă. Așa. Am găsit și între timp am făcut rost de mâncare, că episodul trecut nu aveam mâncare. Am făcut rost de mâncare, am mâncat și acum suntem bine. Aici va fi casa noastră. Nu mai este frică, mi-am făcut curaj să merg, să mă bat, să fac orice singur. Uite căul, o să vin să iau căul mai încolo. Cred că... undeva pe aici. O să fac puțin. O să fie extrem de greu. Poți să folosesc galbenul? Pot? Și griu sau două? Pot? Cred că voi avea nevoie de mai mult nisip, mai mult glass. Că voi avea nevoie să sparg ceva pe aici. Casa așa va arăta. O voi lăsa baltă momentan. Frate, e glass. E noapte, firar. Să mai stau puțin pe ocean. De această... Perfect. Episodul ăsta va dura așa, 10 minuțele. Așa, cam așa. Și tine așa, 10 minuțele, nu așa. Stai puțin porcușorile.
joci de carne. Ăla ce mă enervează că nu pot să respir atât de mult sub apă. Cred că casa aceasta, voi reveni când o fac așa mai mare, pentru că e plictisitor. Haideți că revin. Haideți că am revenit. Am terminat de făcut casa. Așa zicea casa, e de fapt un cub, mai exact. Și voi... Am luat niște căuri, l-am mai prăjit. Mi s-a dus și sabia când m-am mătut cu aia. Și e gata. Vreau căurul ăsta să fac torțe, să pun. Pun torțe. Torțe, bine. Haide să mergem. Am făcut o intrare foarte bună. După părerea mea, intrarea asta este genială. Uitați aici. Intrarea asta mi se pare super, dar n-am cum să mai ies acum. Eu am pus-o dinainte să intru. Așa că va trebui ceva, o scară pe undeva pe aici. Sau voi face un tunel. Da, voi face un tunel cel mai bine. Da, și asta face episodul. O să mă mobilez în episoadele următoare. Eu am fost Alex, vă pup și ne revedem data viitoare. Pa!